Acest podcast îți este oferit de restaurantul vegan Vegasmo Brașov și Holistica.ro, pentru că lucrurile bune și autentice merg perfect împreună. Oamenii occidentali și noi, la modul general, neavând acces la o astfel de cunoaștere, nu putem să ne imaginăm că există viață dincolo și cum, mai ales modalitatea prin care putem să ajutăm realmente un muribund și cu atât mai puțin ne punem problema că am putea să-i ajutăm după ce îi părăsesc această lume. Să ajutăm sufletul pe parcursul celor 49 de zile în care fiecare suflet are mare nevoie de ajutor. Salutare, oameni buni, Ionuț Costin sunt. Uite că am ajuns în momentul pe care îl aștept personal. Îl aștept de 2 ani și ceva de zile de când fac vitamina C. Subiectul ediției de astăzi este unul dintre alea de ultra mega bază, dintre pilonii tuturor pilonilor. Vorbim despre, cum i-ar zice, trecerea pragului, despre părăsirea planului fizic, despre doamna M. Poate cum o știm noi așa în prescurtare. Adică acel moment când din fericire sau din păcate pentru unii părăsim acest plan în care ne aflăm. Alături de mine este Mirela Glicheria Turică. Salut mâinile, Mirela, bine ai venit la mulțumesc pentru invitație. Vitamina C. Tu ești farmacist. Da. Îmi spuneai pe drum că eu nu-ți mai descris ca și erudit în domeniu și așa. Pentru mine ești. Cel puțin pentru mine, pentru că știu că ai studiat foarte mult domeniul ăsta al spiritualității tibetane, a spiritualității tantrice tibetane, pentru că e de majoritate de factură tantrică. Da, așa este și m-a atras foarte mult chiar în copilărie tot ceea ce ține de, să zicem, nemurirea sufletului și eram tot timpul informată, să spun, cu ce apărea chiar pe vremea lui Ceaușescu, când circulau clandestin niște foi prin care puteam intra în contact cu ființele care au părăsit această lume prin așa zisa moarte clinică și ele relatau toate experiențele. Am fost foarte fascinată, iar mai târziu, când am avut acces la cărțile, de exemplu, în seara asta o să fac referire la Cartea tibetană a vieții și a morții. O prezint eu așa la cameră, o să fie... Deci mai întâi aceasta a fost prima ediție, care s-a numit doar Cartea tibetană a morților, iar în anul 1900, ea a fost tradusă în anul 1927, iar apoi, ca o necesitate, s-a extins, pentru că a existat un lama tibetan care a venit în Europa și, văzând diferența flagrantă între educații, concepte referitor la acest subiect, s-a gândit în compasiunea lor să ne ajute să înțelegem mult mai bine, noi ca occidentali, ce se petrece de fapt. Pentru că așa zisa moarte din conceptul acesta, ca și concept moartea, să nu mai fie atât de înspăimântătoare și ea face parte oricum din viața noastră și mai devreme sau mai târziu toți ne vom confrunta cu ea. Dar majoritatea occidentalilor optează să o ignore. Este, dacă vrei, cumva unul dintre jaloanele foarte clare ale vieții noastre. Exact. Orice am face este un dat clar al vieții omului. Faptul că vine un moment, vorba celor de la holograf cu vine o zi, când se va sfârși și părăsim acest plan. Din păcate, datorită, cred că a slabe cunoașteri, a ignoranței, să zic așa, lumea pune sau încarcă acest subiect al părăsirii planului fizic cu tot felul de și acum, nu știu, struțocămilo, lucruri care nu au neapărat foarte mare legătură cu acest eveniment, să spun așa, și cu acest domeniu. Eu aș considera că nu are, de fapt, oamenii occidentali și noi, la modul general, neavând acces la o astfel de cunoaștere,
Nu putem să ne imaginăm că există viață dincolo și cum, mai ales modalitatea prin care putem să ajutăm realmente un muribund, și cu atât mai puțin ne punem problema că am putea să-i ajutăm după ce îi părăsesc această lume, să ajutăm sufletul pe parcursul celor 49 de zile în care fiecare suflet are mare nevoie de ajutor. Pentru că așa cum un copil când se naște are nevoie de susținerea părinților ca să supraviețuiască. Și chiar sunt și moaștele da, dar care îl ajută. Și apoi, ca să supraviețuiască, la fel și muribunzii nu se pot ajuta singuri. Este imperios necesar să învățăm acest lucru și să știm cum să-i îndrumăm. Spuneai de un lama tibetan, eu mă tot întind acum în emisiunea asta, nu se vede pe radio, dar se vede pe podcast, care o să vină în maxim 2 zile, pentru că Sice răspunde când am pus postarea de aseară cu emisiunea de astăzi, e o nebunie întreagă s-a stârnit. Evident că subiectul părăsirii planului fizic este unul de ultra mega maxim interes. Așa și trebuie să fie. De fapt, ar trebui să fie pentru fiecare dintre noi. Deși, uite, vezi că nu ne documentăm prea precis și prea adânc. Spuneai de Sogyal Rinpoche, cu cartea tibetană a vieții și a morții. Eu acum mi-am devalizat biblioteca, am venit cu cărțile, ca școlarul cu rucsacul și cu cărțile foarte în spate. Bine. E vorba de cartea asta, linkurile cu toate cărțile, cu toate documentarele, cercetările, cu persoanele care vom vorbi astăzi în emisiune, vor fi disponibile în descrierea podcastului, pentru că acolo pot să pun niște linkuri. Uite așa trec cărțile din dreapta în stânga ca să știm ce am vorbit, ce n-am vorbit. Da, deci vreau să subliniez că reflectând asupra așa zisei morți, vom înțelege care este de fapt adevărata semnificație a vieții. Ne vom putea pregăti încă de când suntem în acest trup și cu atât mai mult vom putea ajuta la rândul nostru ființele cu care vrei nu vrei venim în contact. Uite, la asta o să ne întoarcem. Da, le vom alina suferințele și, foarte important, o să reușim, dacă noi o să avem cunoașterea necesară, să înlăturăm frica, atât pentru noi cât și pentru ele. Chiar cred, în general, legat de absolut oricare domeniu al vieții noastre, că apariția fricii în viața noastră, în ființa noastră, este dată, e adevărat că se spune că este dată de lipsa de credință. Adică cu cât ai o credință mai redusă, cu atât frica este mai mare. Dar eu cred că este dată și de necunoaștere. Atunci când nu știi despre ce este vorba, apare teama de necunoscut. Și mie îmi place că tibetanii, budiștii, în orice caz, dacă ne referim la toată tradiția asta orientală, ei se raportează la așa zisa moarte mai degrabă ca la o haină învechită și uzată pe care o părăsesc, decât ca la un sfârșit irevocabil. Este o mare diferență între aceste culturi, deci cultura noastră care nu are nicio pregătire în acest sens și ei care până și în gene au, prin formarea lor, prin educația lor, și atunci e firesc să fie așa. Uite, ne întoarcem la subiectul ăsta în câteva secunde. Până atunci o să închei calupul ăsta așa cu niște glumițe. Îți spuneam că știi o serie de glume pe tema asta oarecum, cu cei 2 bebeluși care sunt frați gemeni în burtica mamei, cu gemenii din burta mamei, și unul dintre bancuri spune ceva de genul când ei discută, cam pe asta este toată gluma, pe discuția dintre ei 2, în care unul întreabă pe celălalt dacă crede în viața de după naștere. Cam așa e și subiectul nostru de astăzi. Ne întoarcem în câteva secunde. Știi cum e? Îi asigur mașinii tale tot ceea ce e mai bun. Combustibil, ulei, cauciucuri, la fel și familiei tale. Răsfățuri, surprize culinare, vacanțe. Dar ție, cât de atent ești să te răsfăți și pe tine? Ne-am gândit noi la asta, la restaurantul Vegasmo Brașov, de pe Hirscher 7. Poți savura preparate vegane și vegetariane, delicioase și curate, gătite cu mare drag. Vino în restaurant pe Hirscher 7 sau ia-le pentru acasă. Comandă online pe vegasmo.ro sau sună-ne direct la 07 555 44 555.
5. Apropo de diferitele tipuri de abonamente, regimul Oșava sau programele nutriționale Kilominus și Imunovegan, ți-am spus? Vegasmo, din drag de oameni. Vitamina C cu Ionuț Costin. C de la Costin. Ionuț Costin. Emisiune cu atitudine pentru o nouă altitudine. Și ce, bineînțeles, de la conștiință, pentru că ne ocupăm cu așa ceva aici, la Vitamina C, cu vitamine pentru conștiință. Astăzi avem o ediție specială. Este specială foarte mult datorită importanței, a greutății, de fapt, frumuseții, a complexității subiectului pe care îl dezbatem. Este vorba de părăsirea planului fizic. Dincolo de prag se numește ediția de astăzi. Mirela Turică este alături de mine. Vorbim despre așa ceva, da? Bun. Mă gândeam înainte să intrăm în subiect să-i anunțăm pe cei care vor să ne pună întrebări, care au, diverse dileme pe tema asta, vor putea să folosească numărul de WhatsApp al radioului 0770 878 878. E simplu, e frecvența Radio Brașov de 2 ori, adică 0770 878 878. Am zis bine, bun. Înainte de pauză vorbeam despre faptul că percepția occidentală nu este atât de, nu neapărat corectă, cât atât de bine poziționată și atât de frumoasă, dacă vrei, chiar în fața acestui eveniment care, vrem nu vrem, vine. Exact. Și cam toate tradițiile spirituale ale omenirii ne-au învățat că această viață nu este ultima. Chiar și creștinismul, dacă stăm să ne gândim, și ne-au spus cumva, ne-au îndrumat spre perfecționarea acestei vieți ca să ne putem construi o viață viitoare mai bună. Deci cam așa, cam în această maniere se referă creștinismul, dar pentru... Adică de a-ți aduna valori, comori. Da, comori în ceruri, exact. Așa chiar așa acolo se unde spune. Nu le ajung hoții. Da. Da. Exact. Deci în această direcție aș vrea să spun că dacă nu credem într-o viață viitoare, acest subiect nu și are rostul. De ce? Pentru că o viață lipsită de această convingere realmente însufletească într-o viață viitoare aduce acestei vieți un sens fără spiritualitate. Pentru că spiritualitatea, sensul acesta spiritual ne-ar face să devenim mai responsabili asupra deciziilor care le luăm. Am fi mai maturi. Ne-am gândit la consecințele tuturor acțiunilor noastre. Acum, dacă privim în jurul nostru, vedem că în societate toți iau decizii fără să se gândească pe termen lung la consecințele lor sau sunt majoritate egotice. Da, bineînțeles, fără să se gândească la cel de lângă el. Evident. E ca un fel de adunătură de scorburi, fiecare pentru el. Da, exact. Da, deci acest aspect în care observăm că compasiunea, grija față de aproape sau nu mai vorbim de iubirea față de aproapele nostru, cum ne-a învățat Isus, ele s-au estompat, din păcate, și le găsim din ce în ce mai rar. Eu mă gândesc că e foarte frumos că vorbești despre compasiune și mă gândesc la un moment dat, ar fi interesant să fac chiar o emisiune despre subiectul ăsta, pentru că ar fi frumos să ni-l readucem aminte și să-i facem din nou culcuși în viața noastră. Și de ce spun? Pentru că eu, pentru primele dăți, așa mi-aduc aminte, când am intrat în contact cu cultura tibetană, am rămas extraordinar de profund impresionat de cea care este denumită dolma sau tara, de ceea ce ea fiind considerată ocrotitoarea Tibetului, tara fiind marea putere macrocosmică a compasiunii și a grației dumnezeiești. Și mă gândeam, Dumnezeule, cât de frumos poate să fie să ai o alăturare de asemenea lucruri, de compasiune și de grație dumnezeiască. Și ea este cea pe care tibetanii consideră că da, și acest atribut dumnezeiesc al compasiunii, tibetanii îl manifestă foarte intens.
și chiar profund. Și mi-amintesc că am citit odată despre așa o povestioară foarte drăguță, deci cel mai important moment al anului pentru tibetani este anul nou. Și un lama tibetan, în loc să facă urările de an nou fericit, el plângea. Fiind întrebat de ce plânge, el a răspuns ceva de genul: plâng pentru că a mai trecut un an și atâția oameni se îndreaptă spre moarte total nepregătiți. Deci este de o profunzime extraordinară, dar denotă acest aspect de care spuneai și tu, că este esențial să fim compasivi. Uite, apropo de compasiune, vezi, antamăm o viitoare emisiune deja de acum. Doar asta o să-ți mai spun. M-a impresionat foarte mult conceptul de bodhisattva din tradiția tibetană și mă trec cumva așa fior, știi, de înălțimea cumva a conceptului ăsta, bodhisattva și fiind ființe ultim realizate spiritual, adică ajunse deja în pragul mântuirii și nu fac pasul final de contopire finală, de mântuire cu Dumnezeu, până când nu ajută ultima ființă umană să treacă ea înaintea lor. Pare un gest, adică ce poate fi mai mult de atât? Da, și tot în această direcție aș completa cu faptul că ei chiar din timpul vieții, tibetanii se roagă ca să se încarneze într-o ființă umană, pentru că nici acest aspect nu este un lucru ușor. Noi, dacă suntem ființe umane, ni se pare că ni se cuvine. Dar am luptat sau am evoluat ca să ajungem în această direcție și ei chiar din timpul vieții se roagă în această direcție să depășească cu bine toate testele din bardoul morții, să le fie iertate păcatele și să aibă acces la o viață să se nască într-un trup fizic și să aibă acces la o viață spirituală pentru a putea ajuta pe alții în acel cadru, să poată ajuta alte ființe să evolueze și ele spiritual. Dacă mi-aduc bine aminte, cartea de care am vorbit noi anterior, de cartea tibetană a vieții și a morții, cea a lui Sogyal Rinpoche, el cumva dădea o măsură, să zic așa, a binecuvântării și șansei de a reuși să fii o ființă umană. Spunea că pe suprafața unei mări plutește un cerc de lemn și la fundul mării, o știi? Da. La fundul mării este o broască țestoasă și din când în când broasca țestoasă iese la suprafață ca să ia o gură de aer, după care coboară din nou pe fundul mării. Broasca e undeva, cercul nostru de lemn este undeva și șansa de a te renaște ca o ființă umană este aceeași, cu probabilitatea ca broasca țestoasă, când iese să ia o gură de aer, să iasă cu capul prin cercul respectiv de lemn. Bineînțeles, e o poveste, o alegorie. Este, dar într-adevăr, dacă faptele noastre din această viață sunt, cum vedem în jurul nostru, că se manifestă la unele ființe umane sau așa, deci este foarte puțin probabil ca ele să se mai renască ca ființe umane. Dacă vor rău umanității și fac totul deliberat, pentru că în momentul trecerii, când îngerul te întreabă ce ai făcut cu viața ta, faptele contează, dar intenția. Deci majoritatea care fac compromisuri și intențiile lor sunt malefice, să spun. Tu ai trecut deja prin două, da, revenim la ele? Da, revenim. Momentul acela cu îngerașul și cu așa. Da, pentru că le-ai enumerat, sunt, din punctul meu de vedere, două momente cheie. Și eu când am auzit de posibilitatea asta, că în momentul în care eu cel puțin o să plec de pe aici și o să apară un îngeraș în fața mea care o să stea așa un pic și o să zâmbească și o să zică: "No, Ioane, ai avut o viață, ce ai făcut cu viața ta?" Și ce faci în momentul ăla? Ce răspuns dai? Da, exact. Fiecare vom trece prin acest moment. Și cumva mi se pare
frumos o cutremurător momentul ăsta și cumva toate lucrurile despre care vorbim, adică ele sunt extraordinar de frumoase în sine. Doar că datorită anumitor acțiuni ale ființelor respective nu sunt neapărat foarte frumoase pentru ele, pentru că acțiunile lor n-au fost frumoase. Dar, cum spuneai tu, știi că indiferent dacă crezi, ok, poți asculta în continuare, are sens ceea ce vorbim, dacă nu crezi, nu e nicio problemă, sunt alte canale, alte locuri de distracție pe pământul ăsta. Să crezi într-o viață viitoare, asta e esențial, să crezi că se petrec tot ce discutăm noi, fiecare poate să ia cartea să citească, crede, nu crede, dar este important să credem că răspundem pentru fiecare acțiune a noastră. Vezi, stăteam și mă gândeam că de fapt e ca și un mecanism, știi? E ca și cum, nu știu, dacă nu crezi în gripă, știi? Asta nu înseamnă că gripei o să-i pese dacă tu crezi sau nu crezi în ea. Exact. Știi, vine momentul ăla în care ea se manifestă. Cam așa se petrece și acum. Crezi sau nu crezi lucrurile astea, dintr-un punct de vedere dumnezeiesc nu contează. Este un mecanism care se petrece. Punct. Iar pe de altă parte, nu mai știu cine, era un mare om care spunea ceva de genul că dacă nu crezi în aspecte spirituale mai evoluate sau chiar în Dumnezeu și ești o viață așa, la andala, ai viața unui om care o trăiește la andala. Dacă în schimb crezi în lucrurile respective, în realitățile astea mult mai înalte, ai șansa să duci o viață cu mai mult sens și mult mai frumoasă. Da, exact. Și aspectul acesta care noi îl ignorăm și tot îl ducem spre brătânețe, spre cât mai departe, nici acesta nu este firesc. Deși în această direcție trebuie să învățăm să ne formăm o altă concepție și să adoptăm cumva această, să zicem, cultură tibetană sau orientală. Pentru că dacă ceva este sigur în realitatea asta în care trăim, acel aspect este că vom muri. Certitudinea este incertitudinea, așa un joc de cuvinte, asupra momentului când se va produce acest lucru. Deci nimeni nu poate să știe locul, ora, când se va produce acest lucru. Și atunci este foarte important să trăim, cumva să ne trăim viața ca și când ar fi ultima, sau fiecare zi, să ne trăim fiecare zi așa cum ca și când ar fi ultima, dar și mai mult să începem să ne pregătim. Și acest aspect se poate. Știi, asta am citit-o în foarte multe locuri, faptul că trăiește-ți fiecare zi ca și cum ar fi ultima zi din viața ta, iubește de parcă ar fi ultima ființă din viața ta, dansează de parcă nu te vede nimeni, etc. Vezi, asta este, nu știu, planul sau dacă vrei categoria declamativă, așa, în care spunem lucruri, ne întâlnim la un pahar de smoothie cu prietenii, cu prietenii și e foarte interesant ca și discuție, dar aplicarea practică, știi cum e, teoria ca teoria, dar practica ne cam face să trecem pragul, cum s-ar zice. Da, eu mi-am pus întrebarea de ce foarte multe ființe umane trăiesc în această frică și chiar teroare, numai la gândul, numai la exprimarea acestui cuvânt moarte. Și am ajuns la concluzia, citind mai multe cărți, că pentru foarte mulți moartea înseamnă sfârșitul a tot ce este familiar. Și este ca și cum, de exemplu, ne trezim brusc într-o țară străină unde nu cunoaștem absolut nimic despre acel teritoriu, nu cunoaștem limba, nu avem bani, nu avem pașaport, prieteni și atunci vom fi nevoiți să ieșim din toate iluziile în care am trăit până acum și să ieșim din acele ascunzișuri, undeva că băgam sub preș, lasă că mă gândesc la asta la 70 de ani sau nu se știe când. Nu o să avem asfaltul sub care își bagă struțul capul. Da, exact. Și un alt aspect la care m-am gândit este faptul că majoritatea asociem schimbările cu pierderile și cu suferința. Pe când o schimbare în viața noastră poate fi o transformare care să ne conducă spre un alt nivel de conștiință și spre evoluția spirituală. Și atunci aceste concepte înțelese greșit
conduc la această frică și teroare. Dar dacă oamenii ar fi învățați cum să moară, ce se petrece după viața, după ce își dă, să zicem, sufletul iese din trup, și aceste aspecte sunt foarte bine detaliate în această carte a tibetană a vieții și a morții. Deci numai lecturând o singură dată în viață această carte ne dăm seama că putem să ne pregătim realmente. Nu este fantezie, nu sunt așa niște concepte ale unei alte realități orientale și atât, și le putem adapta. Și eu acum vreau să intru peste ce spuneai tu, iartă-mă, pentru că știi și eu că mă gândeam la ediția de astăzi, pe lângă faptul că, ți-am spus, îmi doream enorm de mult să fac o emisiune pe tema asta, pentru că e tema tuturor temelor până la urmă și a temerilor. Mă gândeam, zic, va trebui să pun probabil un disclaimer pe emisiune, cum se cere, că această emisiune nu conține informații care nu sunt demonstrate științific. Și am zis, stai puțin, da, ok, dacă vorbești despre tradiția tibetană sau așa, o să zici, nu există cercetări pur și simplu cu stetoscopul în mână pe tradiția tibetană, ceea ce e greșit. Și am început să caut și mi-am adus aminte, de exemplu, la începutul anilor 90, când ajunsesem într-un alt post de radio, atunci pătrunsese internetul în România, era internetul prin dial-up și auzisem de ceea ce se numește NDE, adică Near Death Experience. Experiențe în pragul morții sunt denumite în română. Și am căutat pe internetul de atunci, din 96 era. Și este șocant de câte studii s-au făcut în domeniul ăsta. Există inclusiv institut de așa ceva. Mi-am scos câteva, dacă vreau să intrăm și în zona asta. Undeva de prin... știi cine e primul care a vorbit despre experiența de moarte clinică? Era de o ființă care a părăsit planul fizic, după care s-a reîntors? Platon. Da. Exact. Platon în dialoguri există un pasaj în care el descrie o experiență de genul ăsta. Toți cercetătorii ulterior după aceea fac referire la asta pentru că e cumva cea mai avansată scriere pe care o cunosc din partea unui filozof cunoscut, adică poți să zici că este Platon. În cazul tradiției tibetane nu l-ai pe X, care este altă sursă, să zic, acolo. Eu mi-am pus aici, de exemplu, trebuie să mă întind că e... e și pe radio și pe TV și avem aici tot felul de minunății în jurul nostru. Am preluat eu un pic microfonul. Da. Experiențele în apropierea morții, denumite și NDE, domeniul a fost asociat inițial cu un grup distinct de cercetători nord-americani care au continuat munca începută de psihiatrul Raymond Moody. Raymond trăiește în continuare, are 81 de ani acum, și care au fondat ulterior Asociația Internațională pentru Studii asupra Experiențelor din apropierea morții, se numește INDS. Asociația și mai au un jurnal pe care îl publică periodic, se numește Journal of Near Death Studies, adică un jurnal al experiențelor a studiilor asupra experiențelor în preajma morții. De atunci domeniul s-a extins și include acum contribuții din partea unei game foarte largi de cercetători și comentatori din întreaga lume. Chiar citeam, de exemplu, un articol care spunea că de la Platon până acum sunt undeva considerate vârful icebergului, la creme de la creme, sunt undeva la peste 700 de studii clinice legate de experiențele în pragul morții. Asta poate și apropo legat de întrebarea, păi ce știu eu, ce dincolo, ce? A plecat vreunul și s-a întors să ne zică, băieți, ia, atenție că vedeți ce vine. Da, dar să știi că în Franța și în unele țări nordice am văzut filme, că aceasta m-a determinat să intru mai în profunzime acestui subiect, în care sunt anumite centre și ființele defuncte sunt chiar ajutate, exact după acest procedeu din Cartea Tibetană a Morților, și chiar sunt filmați
oamenii când vin așa plini de groază și incerți și lipsiți de familiaritate cumva la gândul că ce se va petrece și de speranță și cum pe parcurs, cum sunt educați în această direcție, chiar ei pleacă foarte liniștiți. Foarte zâmbitori și luminoși. Da. La noi, de exemplu, apropo de subiectul ăsta, este vorba de centre care ajută oameni să treacă pragul, nu le induc asta, adică nu sunt centre de eutanasiere. Da, nu. Da, foarte bine că ai specificat, niciun caz. Nu, deci chiar sunt persoane care sunt poate fost studenți ai lui Rinpoche, care a fost așa, care el pentru că a avut astfel de studenți și au dus mai departe această știință, să zic că e o știință până la urmă, arta de a muri, pentru că dacă învățăm cum să murim, noi devenim liberi. Reușești să trăiești cu adevărat. Da, și ieșim dintr-o sclavie și din niște tipare. Și atunci e vorba că, având în vedere că noi toți știm că sufletul este foarte important să plece liniștit, atunci știm cum să-l ajutăm în direcția asta dacă noi la rândul nostru ne-am informat și avem o direcție în care credem. Că trebuie să și credem, nu este suficient doar o cunoaștere sterilă. Și atunci, dacă tot am ajuns la acest subiect, este foarte important ca atunci când suntem în preajma unei ființe care vădit suferă și va pleca mai devreme sau mai târziu. Care îți dă seama că este pe patul de trecere. De patul de trecere, atunci abordarea noastră este foarte importantă. În acele momente, sufletul este foarte vulnerabil la tot ce este depresie, învinovățire, are tendința să își aducă în conștiință doar regretele, iar noi cu foarte multă abilitate și compasiune și chiar pe un ton umoristic să-l luăm și să-l ducem spre virtuțile care le-a manifestat în acea viață, spre realizările care le-a avut. Și să încet să-l conducem spre rugăciune și credință. Iar adică ceea ce spui este că sufletul celui care pleacă ar fi de dorit să se orienteze către realități pe cât posibil din ce în ce mai înalte. Evident, da. Și ceea ce este foarte important, să plece atât împăcat cu el însuși, cât și împăcat cu cei din jurul lui. Dacă are persoane cu care încă e certat sau are animozități, este foarte important să-și ceară iertare și dacă acest aspect nu se poate pentru că nu este de față sau nu este prin apropiere, ori să scrie un mesaj sau să lase un mesaj vocal pe telefon și apoi el singur să dea send acelui mesaj, pentru că acum e altă, să zicem că e tehnologia, și acest aspect este foarte important pentru că în momentul trecerii, chiar în momentul trecerii, două aspecte sunt foarte importante. Cum ne-am trăit viața, asta e evident pentru toată lumea. Adică exact cum spun românii, cum îți așterni, așa dormi. Exact. Și celălalt aspect, nivelul de conștiință și ultimul gând, ultima emoție, ultimul gând. Acestea ne influențează automat viitoarea, deci și trecerea, evident, prin acele vămi, cum se spune în creștinism, dar cumva oferă o garanție, dacă se poate numi așa, a victoriei în stările de bardo. Pentru cei care nu știu despre ce e vorba, bardo este denumit de tibetani, perioada de după... Intermediară, de fapt, avem și în creștinism, cu cele 40 de zile din creștinism de după ce ființa părăsește planul fizic. Da, exact. Și atunci... Aici, iartă-mă, e al doilea proverb românesc care spune cine se seamănă se adună. Adică nivelul este atât de important, nivelul spiritual, de elevare al conștiinței din momentul al persoanei care părăsește planul fizic, pentru că ea se va duce pe un nivel corespondent. Adică cine de un anumit nivel se duce pe acel nivel pe care e.
Da, și îngrijirea care se oferă astăzi în mod normal muribunzilor este doar o îngrijire fizică și eventual afectivă. Îngrijirea asta spirituală cam lipsește și aceasta este cea care prin cunoaștere ne ajută să trecem dincolo de frici sau de alte aspecte, învinovățiri și așa mai departe și să privim totul ca la o necesitate și nu ca să vedem ceva fatalist în acest aspect. Că și aici, dacă începem deci emoțiile și partea emoțională și gândurile survin foarte rapid și cu o intensitate foarte mare, iar dacă în această existență n-am avut niciun fel de practică spirituală, n-am știut să ne controlăm gândurile, emoțiile, așa zisele umbre și le-am lăsat să-și facă de cap și nu le-am rezolvat, în acel moment ele se amplifică. Și în niciun caz nu ne vor duce spre un deznodământ fericit, să recunoaștem, o să discutăm ce etapele care se petrec în migrația aceasta a sufletului. Adică degeaba ne trăim viața haotic și după bunul plac și un fel, să zic așa, mai fără de lege. Nu respectăm reguli, în special regulile spirituale și ne gândim că după aceea urmează vorba predicii, locul din care a fugit durerea și întristarea, că asta e o exprimare generică și nu e neapărat pentru toată lumea. Da, este vital să ne familiarizăm cu natura conștiinței noastre. Deci, tibetanii vorbesc despre acea lumină clară sau etapa luminoasă care apare pentru fiecare. Că ești președinte de o țară, că ești, să zicem, cerșetor. Fiecare vom trece prin aceste etape. Și adică orice ființă umană, va trece prin aceste etape care sunt descrise succint, amănunțit o să fie descrise succint la noi în emisiune. Da, la noi în emisiune. Și atunci, dacă noi ne familiarizăm și ne punem niște întrebări esențiale, de exemplu, ce s-ar petrece dacă o să mor la noapte? Și dimineață nu știu unde mă trezesc. Păi cred că deja jumate au închis radio-ul, că te apucă frică, te ziua, aoleu. Dar știi că spuneai în emisiune pe la începuturi exact de lucrul ăsta că părăsirea planului fizic este un dat, este ceva nenegociabil, vrei, nu vrei, treci prin momentul respectiv. Singurul lucru pe care nu-l știi este momentul când se petrece momentul de trecere. Dar vezi că cumva vreau să fac o glumă atunci, să te întreb cum ai, că nu suntem cu toții nemuritori, că dacă te uiți în jur, toată lumea cam asta de impresia, știi? Da, de parcă toții suntem nemuritori. Și nu ne dăm seama că, de fapt, pentru a obține ceva, trebuie să te pregătești pentru lucrul ăla. Adică, uite, nu știu, e vreunul care tremură că o să plece în concediu? Serios, adică să ridice mâna, că îl vedem de la radio, nu? Adică, în momentul în care știi, uite, nu. În 2026, căci în momentul registrării emisiunii asta va fi la anul, știm cu toții că vom avea măcar un concediu. Adică, uite, anul viitor voi pleca în concediu. Nu începi să te pregătești? Nu începi să te gândești, ok, bun, o să vină concediu, unde mă duc? Dar cum arată? Dar ce o să fie acolo? Păi, uite, aș vrea să mă duc în Franța. Bun, în Franța unde? Cum e acolo? Nu începi să te gândești, bun, am pașaport, am banii necesari pentru așa ceva, haine, dexterități, dacă vreau să mă duc pe munte, sunt antrenat pentru așa ceva, etc., etc. Nu te interesează unde ajungi? Da, trebuie să ne educăm în această direcție și este o zicală tibetană care mie îmi place foarte mult, care spune: ziua de mâine sau viața viitoare, niciodată nu știm care vine prima. Aș repeta-o pe asta. Tu ai spus-o repede de emoții, cred că. Deci ziua de mâine sau viața viitoare, niciodată nu știm care vine prima. Adică de ciocărin la ușă ciocărin cineva, dar nu știm care dintre cele două e. Da, exact. Și ar fi bine să ne pregătim pentru amândouă. Da. Și ca să începem să ne pregătim, ar fi bine să contemplăm și să medităm asupra următoarei idei, și anume că chiar tibetanii o numesc
impermanența vieții și inevitabilitatea morții. Deci dacă zilnic ne facem așa undeva, ne punem un bilet ca să-l vedem, stând pe toaletă și, de exemplu, că atunci să zicem că avem timp să mai reflectăm. Nici mersul la toaletă nu mai aici a fost. Să mai reflectăm este mare lucru. Pentru că încet aceste conștientizări încep să, prin repetare și exact prin exercițiu, cum spuneai și tu, ca un antrenament. Trebuie să devină un antrenament care încet ne va conduce la nivelul inimii și ne vom pune într-adevăr întrebări fundamentale și nu îi vom lăsa pe alții să ne trăiască viața. Cumva ne luăm frâiele și spunem, hai că am învățat, am auzit ceva, hai să vedem. Vezi, stau și mă gândesc că pentru omul care, nu știu, stă cu televizorul aprins în față, bine înfipt într-un fotoliu cu telecomanda lângă, asta e cam imaginea bărbatului, știi? Cu o bere în față și o pungă de chipsuri lângă, nu se gândească neapărat de, stai un pic, ce antrenament, ce, nu știu ce, că trebuie să trag de mine, păi dar eu nu mă duc nici măcar până în bucătărie să spăl un castron, apoi antrenament. Și cred că ar trebui să ne dăm seama de un lucru foarte simplu, știi? Noi ăștia, sau mă rog, cei care stăm și ne uităm la televizor, uite, apare un film cu arte marțiale. Omul ăla din film pe care îl admirăm și wow, ce îi rezolv, Jason Statham, poftim, ce aliniază el pe toți și cât de bine se mișcă și este invincibil, invulnerabil, este datorită unui antrenament la care s-a supus, adică a făcut ca în karate, ca în arte marțiale, știi? Da, de miliarde de ori a făcut aceeași mișcare până conștiința lui a deprins mișcarea respectivă. Și în momentul unui eveniment neprevăzut, ea reacționează de la sine. Nu mai stai să te gândești, am un oponent în fața mea, ia să vedem, numai un pic, stai, oprește, să văd în ce poziție ești, ești în poziția bună, ia să văd, stai un pic 5 minute să mă gândesc cam cum reacționez eu. Nu, totul este instant, iar la instant este exact, aici se vede propriul antrenament, adică obișnuința. Da, exact, această disciplină și asta presupune ca noi să ne așezăm, de exemplu, în fiecare zi într-o postură comodă, să aprindem tămâie sau o lampă de aromaterapie cu un miros care ne place, să ne punem numai puțin, și asta, da. Ne punem o muzică ambientală care ne place și apoi chiar să începem să reflectăm la această impermanență a vieții și inevitabilitatea morții. Și încet să ieșim din iureșul ăsta, din agitația asta pe care manasul, cum îl numesc tibetanii, mintea inferioară, nu face decât să sară din cracă în cracă și să ne aducă în conștiință tot felul de gânduri care n-au nicio legătură cu un subiect. Și asta o să vedem că la începutul practicii noastre de meditație, să zicem, asta se va petrece, ne așezăm și zic, uite, acum încep și meditez. O să vedem cum vom fi asaltați de diferite gânduri care nici nu știm de unde au venit. Dar, gradat, urmărim să vedem, hai să vedem care este natura acestor gânduri. De unde vin, unde se duc. Sau de ce mă las eu influențată toată viața de aceste gânduri, de aceste emoții. Și manifestăm apoi o intenție de a reuși să ne debarasăm de ele și să ne axăm spre aspectele esențiale, spre valorile adevărate ale vieții pe care le vom lua apoi cu noi. Și prin acest, să zicem pragmatic, dresaj al minții și vom reuși gradat să ne ducem la nivelul sufletului, să ne deschidem sufletul, să vedem un orizont nou, care ne va conferi liniște, pace interioară și nu vom mai alerga după bunuri, să acumulăm bunuri sau distracții în exterior care noi considerăm că ne aduc fericirea, pentru că adevărata fericire este în noi înșine. Și asta doresc tibetanii să ne arate, să ne trezim acest
această abilitate de a pătrunde în forul nostru lăuntric și de a găsi această pace și liniște interioară. În momentul în care, să zicem, noi reușim să ne dezidentificăm de gânduri, de emoții, conștiința noastră accesează o stare de non-dualitate. Pentru că noi trăim în dualitate tot timpul, bine, rău, cald, rece și așa mai departe. Respingere, da. Exact. Deci, în momentul în care noi stăm și contemplăm aceste gânduri și emoții, intrând, repet, în această stare de non-dualitate, gradat, evident prin exercițiu, ni se va revela natura noastră esențială. Exact cum se spune în scrierile sacre, acea lumină care Dumnezeu a sădit-o în noi de la începuturile existenței. Și această lumină, întâi, să spunem, va fi de câteva secunde, exact cum va fi de fapt și în Bardul Morții, în prima etapă, dar apoi cât de cât vom aprofunda aceste stări și ne va fi foarte ușor, sau mult mai ușor, că foarte ușor nu este, să le recunoaștem în momentul în care ele se vor reitera. Înțelepții tibetani spun că de 7 ori absolut tot ceea ce experimentăm va fi de 7 ori mai intens în momentul în care sufletul va părăsi planul fizic. Și atunci, revenind la aceste mecanisme de antrenament și de disciplină interioară, acel univers care ni se dezvăluie ne va conferi credință, o anumită forță interioară care se va reflecta și în viața de zi cu zi. Vom deveni pozitivi, nu o să mai trăim stări depresive, pentru că știm că totul e iluzie. Pentru că iar un element acum care îmi vine în conștiință foarte important, încă cât mai trăim în acest trup, să urmărim să ne obișnuim cu faptul că soliditatea, această materie pe care atunci când o atingem o vedem și identificarea noastră cu soliditatea trupului este iluzorie. Și pentru că am zis, vrem, nu vrem, cum e apropo și de pompele funebre care există în Brașov, acum ca o paranteză și o glumiță, vrei, nu vrei, tot la noi ajungi. Chiar dacă te gândești la acest aspect, instantaneu te dezidentifici cu soliditatea trupului. Și ieșind din această iluzie, măcar temporar, la început câteva secunde și pe urmă îți vezi de treabă, dar prin reiterare vei ajunge să nu mai te agheți de acest trup în momentul în care ultima suflare va ieși din acest trup. Pentru că dacă nu există acest antrenament și majoritatea ființelor umane sunt foarte legate de acest trup, de lumea materială, de ce agonisesc, pot să rămână agățați în ambianța aceasta, nici să nu translateze într-un astral superior, nici să rămână aici, deci rămân agățați într-un anumit bardo, să zicem, intermediar și chiar sute de ani, spun înțelepții. Și vin acasă, vor să-și atingă obiectele, întind mâna, văd că mâna le intră prin obiecte. Sau vor să atingă persoana dragă și suferă că ea nu reacționează. Sau o văd suferind și și ea nu totuși se simte bine și nu știe cum, adică încearcă să o facă să înțeleagă că ea e bine, nu are sens să sufere și nu pot. Era un film la Ghost în direcția asta. Da, exact, cu Patrick Swayze și Demi Moore. Este un film parcă extraordinar acela, chiar reflectă foarte mult realitatea. Revenind, deci aceste ființe trebuiesc ajuta, deci o să revenim la modul în care se pot ajuta ființele, dar dacă știm că am avut în jurul nostru, deci ființa defunctă a fost foarte închistată așa în planul material și n-a avut deloc niciodată de a face cu spiritualitatea sau nu a avut o cunoaștere
în acest domeniu, este foarte important să-l strigăm pe nume și să-l facem să înțeleagă că el a părăsit trupul. Și acest aspect se poate face îndrumându-l să se privească în oglindă și o să vadă că nu are ce să vadă, sau să-și privească umbra care nu există, sau urma pașilor lui nu lasă niciun fel de urmă. Deci acestea sunt câteva indicii care ni le spun tradițional tibetanii, prin care să-i strigăm și cu convingere, cu chiar forță lăuntrică, că nu strigăm neapărat, interior strigăm, îl strigăm pe lume ca să fim convinși că el s-a trezit cumva, este conștient de faptul că a părăsit această lume și că evoluția lui continuă în altă direcție. Tu spui asta cu trebuie să strigăm, să zic așa, în ghilimele, că nu trebuie să ne audă vecinii, pentru că de fapt face apel la faptul că această trecere în ceea ce numim lumea de dincolo, de fapt lumile, în trecerea pragului către planurile subtile, în momentul că facem lucrul ăsta, sunt diferite stadii de conștiință, să zic așa, adică de la o stare de asta de beție foarte puternică, în care, sau dacă vrei ca de vis, în care de nouceală foarte mare, în care nu înțelegi foarte mult ce se petrece acolo și de aceea rămâi agățat, nu poți să iei decizii, nu-ți dai seama, nu sunt lucrurile coerente, până la o trecere conștientă, adică una dintre cele mai înalte este efectiv de trecere conștientă de pe un plan pe celălalt. Da, și este foarte important ca să trecem în altă dimensiune conștienți, să nu fim sub influența anumitor medicamente care acum văd că se practică. Psiho, da, ca să chipurile să-i reduci suferința. Este foarte important ca sufletul să plece conștient, împăcat, cum am spus, împăcat cu el însuși și să-l îndrumăm spre rugăciune. În toate tradițiile ne învață că atunci când sufletul se roagă, sufletului se conferă o putere foarte specială și folosindu-ne de această putere, sufletul folosindu-se, dar noi trebuie tot timpul să reiterăm, să fim lângă el și să-i spunem, să-l îndrumăm și să-l îndrumăm spre acea divinitate cu care el a fost cel mai familiarizat în această viață, cu Isus, cu Maica Domnului, cu un sfânt, nu contează, dar noi o să știm și îl îndrumăm spre acea lumină și spre acea ființă să o recunoască și să o leagă, să meargă către ea. Da, da. Deci, acum sunt foarte multe de spus, sunt foarte multe cărți. Cărțile lui Chico Xavier mie mi-au transformat viața pentru că el este un medium brazilian care primește sub dictare diferite situații din viața de dincolo și exact etapele prin care trec sufletele în momentul în care se trezesc, să zicem, în acea stare a bardoului morții și atunci ei vor... Deci, citind astfel de cărți, cu siguranță, da, prima am adus carte... o carte, da, e celebră, e cea mai cunoscută de la el, o arăt la cameră, poate să fie iarăși link-ul, Chico Xavier cu No Solar. S-a făcut și un film, da, după el. O pun tot aici lângă noi. Da. Este una dintre cele mai cunoscute ale lui. Chico Xavier, pentru cei care, iarăși, ar fi minunat să-l caute pe Pinterest, să nu ne creadă pe cuvânt și ar fi minunat ca absolut tot ce se spunem noi să nu ne creadă lumea și să caute. Exact. Pentru că demersul personal este cel care primează. Pur și simplu să cauți, să vezi, să afli, să te convingi, să practici, să obții rezultatele să-ți arate că, într-adevăr, alegerea făcută este bună, să certifice ceea ce învățase înainte și tot așa. Și să plece, să pornească la treabă, cum ar veni. Da, este o necesitate imperioasă să știm ce este moartea și să învățăm că nu este decât un moment de trecere și o șansă spre o evoluție, spre un alt gen de evoluție. Și exact cum spuneam că ultimul gând sau ultima emoție este foarte importantă, vreau să subliniez următorul aspect.
să presupunem, dacă am avut o viață în care am acumulat o karmă negativă, cum se spune. Dar destin negativ pentru cei care nu cred în karmă. Da, exact, un destin negativ. De exemplu, dacă în acele ultime momente avem parte de un învățător sau de cineva care ne îndrumă și regretăm sincer, ne cerem și iertare, chemăm și ajutorul lui Isus, de exemplu, atunci avem toate șansele ca acel destin negativ să se transforme în ceva, nu neapărat la polul opus, dar să ne influențeze următoarea existență. Și avem ca model crucificarea lui Isus alături de acel hoț care în ultimul moment l-a recunoscut pe Isus și s-au iertat toate faptele mai puțin ortodoxe pe care le-a săvârșit și s-a mântuit. Deci avem acest model. Deci trebuie să îl luăm ca exemplu, iar la polul opus, dacă am avut o viață trăită bine, să zicem, în mod creștinește și în acele momente ne confruntăm cu tot felul de zbuciumuri lăuntrice, cu temeri sau nu contează ce, acel aspect, acele ultime emoții ne pot influența negativ, sunt în defavoarea noastră ca suflet în evoluția următoare. Deci de aceasta tibetanii insistă foarte mult pe acest aspect de a avea alături de noi pe cineva care să ne fie alături, să ne citească, să ne îndrume și să fie nu numai atunci, în acel moment. Și în următoarele zile, acelea sunt foarte importante, tot în cartea aceasta se spune că cineva care a avut neșansa să nu recunoască imediat acea lumină de care vorbeam, lumina clară a esenței noastre primordiale, atunci ei vor reitera la fiecare 7 zile agonia morții. Și atunci, la fiecare 7 zile este foarte important, deci din ziua, ora la care sufletul a părăsit trupul, să îi reluăm și să-l încurajăm, să-i citim și să-l îndreptăm spre lumină și spre non-antașament. Adică fiecare a 7-a zi este o zi mai specială, solicitantă, să zic așa, pentru sufletul suflet. respectiv și atunci el, cu atât mai mult în acea zi, are nevoie de un ajutor în plus. În plus. Da, asta în eventualitatea în care nu a recunoscut lumina și va trece, o să etapizez în continuare imediat aceste, să zicem, etape prin care treci. dar și oportunități, pentru că fiecare bardo este de fapt oportunitate. Ca noi să recunoaștem această lumină și sunt mâini întinse de Dumnezeu prin diferite moduri. Deci este foarte interesant această lege universală, că putem numi așa, pentru că toți trecem prin ea și așa este. Și este faptul și mai profund, este că în această viață noi reiterăm acel moment prin etapele de veghe, somn și somn cu vise. Deci ele sunt de fapt niște stări de conștiință pe care noi le vom accesa și atunci. Dacă reușim să le cât de cât, că este foarte greu, îți trebuie în această direcție, chiar îți trebuie o îndrumare și un exercițiu. Există, de exemplu, am citit yoga somnului conștient. Este foarte important acest lucru, să dormi conștient, să intri în somn conștient și apoi în starea de vis. Deci acele etape, acele hiatusuri, de fapt sunt etapele prin care noi ulterior ne vom parcurge evoluția noastră în bardourile viitoare. Deci somnul conștient nu înseamnă conștiență în timpul nopții, adică insomnie.
Ce înseamnă să dormi, dar acea acțiune să fie una conștientă, adică conștiința să fie conștientă de ceea ce se petrece. Da, și poți să, de exemplu, te trezești în vis și știi că visezi, îți poți influența visele și la acel nivel, la acel stadiu și nu numai, e mult mai profund. Dar nu este un subiect pentru ziua de astăzi. Uite, mă gândeam poate să le spunem oamenilor de ce e atât de importantă analiza, dacă vrei, a conștiinței sau a gradului de conștientizare de care dăm fiecare dovadă în timpul somnului propriu. Păi aceasta presupune, întrebarea asta, revin cu întrebarea asta după ce eu o să semnalez toate... Da, te rog, pentru că noi știm că deci am abordat acest subiect și al meditației, pentru că până la urmă învățarea procesului de meditație, părerea mea este că este un cadou, este cel mai important și mai elevat cadou pe care ni-l putem face nouă înșine în această viață. Această introspecție și această etapizare a meditației, care poate fi ghidată, dar poate fi și individuală. Acum sunt tot felul de informații și chiar podcasturi sau ființe care ghidează actul meditației. Deci această întoarcere către interior ne va ajuta foarte mult în momentul marii treceri. Pentru că, de exemplu, există 4, să zicem, realități. 4 realități în care primul este bardul vieții. Este acesta în care noi trăim și cuprinde perioada de la naștere până la părăsirea planului fizic. Următorul bardo se numește în limba tibetană bardul agoniei sau bardul dureros. Acesta este momentul în care se produce disoluția elementelor esențiale. Noi știm că suntem constituiți, trupul nostru este constituit din 5 elemente esențiale, deci pământul, apa, focul, aerul și eterul. Și așa funcționăm. În momentul în care ele se resorb, viața iese din acest trup. Deci, cum ar veni, sufletul readună împreună cu el, să zic așa, e foarte plastic ceea ce spun acum, elementele pe care el le-a folosit exact pentru a se putea manifesta în planul ăsta. Când pleacă, își adună, își face bagajele, da, exact. Își strânge energiile prin intermediul cărora s-a manifestat. Exact, deci acest al doilea bardo dureros, cum se spune, sau pentru că este dureros pentru cei care nu s-au pregătit sau nu știu nimica, dar chiar și pentru cei care au avut doar tangențial o informație și atât, nu poate fi relevant că va trece cu bine de acest bardo. Deci acest al doilea bardo dureros începe exact din momentul resorpției, disoluțiilor acestor 5 elemente și cuprinde apariția luminii clare, acea recunoaștere a esenței noastre și de care spuneam că e atât de mare nevoie să ne obișnuim cu ea din această viață prin practici spirituale și prin meditații. Spui să ne obișnuim cu ea pentru că în momentul în care ajungi în fața ei, să zic așa, sau când te confrunți cu ea, nu o recunoști și atunci fie fugi de ea, fie pleci, exact. Adică nu te duci către ea. Trebuie să o recunoaștem, da. Exact. Apoi, cel de-al treilea bardol este bardul Dharmei sau bardul luminos, așa cum îl numesc tibetanii, în care apar divinități care sunt desemnate prin mandat dumnezeiesc, a spune, cu anumite atribute care sunt de fapt reflectarea acestor 5 elemente.
și atunci fiecare element corespunde unei emoții pe care noi am manifestat-o mai mult sau mai puțin sau în mod armonios sau disarmonios în această lume. Și dau un exemplu. De exemplu, pământul subtil, vorbim de elementele subtile, este responsabil cu stările noastre de orgoliu. Apa subtilă este responsabilă cu stările noastre de mânie, agresivitate. Focul subtil este responsabil cu dorințele inferioare. Aerul subtil este responsabil cu stările de gelozie, de invidie. Și eterul subtil este responsabil cu starea de ignoranță. Astea sunt doar câteva. Adică, bineînțeles. O manifestare de la fiecare. Da, pentru că am ales aceste exemple pentru că ele sunt cele mai frecvente manifestate în viața de zi cu zi. Și dacă omul le manifestă din plin, în momentul în care aceste divinități apar și de fapt te reflectă aceste emoții pe care tu nu ți le-ai rezolvat încă din viață, ai tendința să te sperii, să te închizi și să ratezi acel bardo. Pentru că se spune tradițional că aceste entități se manifestă, aceste divinități se manifestă în sunet, culoare, și de o intensitate atât de mare încât o ființă nepregătită se sperie și chiar leșină. Și poate să își revină după 3 zile jumătate, cum spune tradiția, când deja această șansă a bardoului luminos a trecut. Și majoritatea ființelor, a sufletelor trec din păcate prin această etapă. Să zic așa într-un mod plastic, e ca și cum sufletul respectiv merge pe autostradă. Care autostrada asta este bardo. Pentru cei care ne urmăresc, termenul de bardo înseamnă între. Adică bardo înseamnă spațiu dintre ceva și altceva, dintre punctul A și punctul B. Bardoul luminos înseamnă dintre, cum spuneai tu, un moment și celălalt moment, pe care am punctat fiecare moment până acum. Și ca și cum sufletul merge pe această autostradă și apar exact ca pe autostradă exiturile, ieșirile de pe autostradă. Adică apare prima entitate luminoasă, minunată, care spune tu, care e corespondentă unui anumit gen de energie, cum spune tu, să zic, energia Pământului. Te poți speria și nu ești pe ieșirea respectivă și te duci în continuare, pentru că ieșirea respectivă, după un anumit timp, se închide. Da, dar ieși în momentul în care, de exemplu, dacă presupunem că nu leșini, în acel moment, de exemplu, luăm orgoliu, care este, vedem în jurul nostru acum destul de pronunțat. Sau gelozia. Că da, și asta. Dar dacă luăm pământul subtil, apare un galben din ăla orbitor, imens, ca niște lasere galbene care îți pătrund trupul și plus de asta mai sunt însoțite și niște de bubuituri și tunete și fulgere și alături de această culoare galbenă mai apare o culoare pământie, ternă, care nu prezintă, adică nu te orbește și nu-ți creează frică. Și atunci sufletul este tentat să închidă ochii, să se întoarcă de la acea lumină, să se ferească de ea și să urmeze această lumină ternă. Și acel exit este exact lumina ternă. Și șansa în prima zi, sau nu e chiar prima zi, acum am dat doar un exemplu, se va rata. Așa va fi de fiecare dată, în fiecare din aceste zile. Iar dacă tot ratăm această lumină și, cum spun ei, manifestarea entităților luminoase, după aceea vor intra în... Vine următorul bardo. Da, tot în cadrul acestui bardo vor apărea entități terifiante. Deci închipuiți-vă că dacă nu le-am recunoscut pe acestea, cât de ușor, în ghilimele, ne va fi să ne ducem și să înțelegem că de fapt acestea sunt doar reflexii ale minții noastre
și să nu ne speriem de ele și să mergem în acea lumină. Ne identificăm cu ea. E important că spui că sunt reflexii ale minții noastre, pentru că, uite, așa ne readuce înapoi la ideea asta de a ne face curat în noi. Exact. Pentru că, de fapt, culmea ce să vezi, ne confruntăm noi cu frumusețile din noi. Evident. Evident. Și de asta este foarte important atunci când avem o emoție sau o astfel de trăire pe care am nominat-o mai înainte, să nu o privim așa ca ceva, asta mi-s eu și atât. Să reflectăm asupra ei și să urmărim imediat să o rezolvăm. Cât suntem aici. Să știi că și eu mă gândeam că, într-un fel, avem o șansă atât de mare și atât de frumoasă pe pământul ăsta cât ne aflăm, pentru că suntem, dacă vrei să forțăm așa un pic lucrurile, plastic vorbind, suntem în aceeași lume, în același loc, cu toate ființele astea care considerăm că ne-au greșit, că le-am greșit, că una ca alta. Până la urmă nu contează cine cui a făcut. Contează că avem șansa să ne cerem iertare, avem șansa să ne împăcăm, avem șansa să dregem lucrurile, ca să zic așa, să le aducem la un normal, să le aducem la un frumos între noi. Exact. Deci asta e frumusețea acestei vieți și trebuie să ne gândim că un aspect foarte profund, pentru cei care viața nu a fost decât o fluctuație între gânduri, emoții, tipare, șabloane, neascultându-ți vocea lăuntrică, vă dați seama, trezindu-se în această stare de conștiință acolo, ce șanse mai au aceste suflete să evolueze și să-și cumva să se îndrepte spre o viață viitoare mai bună. Adică avem vorba asta și aici. Da, avem vorba asta și aici pe pământ, nu? Că purcelușul nu se îngrașă de Crăciun, că tocmai se apropie. Da. Ne întoarcem în câteva secunde și continuăm. Și uite așa, prințul tras printr-un inelescu a luat-o de soție pe prințesa trasă printr-o inelească și au trăit fericiți până la adânci bătrâneți. Tinereți. Nu lăsa centimetri de puși pe temeri unde să-ți știrbească povestea de iubire. Alege Kilominus, un program de slăbit eficient, lansat de restaurantul vegan Vegasmo Brașov. Savurezi toată săptămâna un meniu delicios de maxim 1300 de kilocalorii pe zi, gândit pentru întreaga zi. Ai doar ingrediente naturale, fără zahăr, ingrediente de origine animală sau orice fel de alte compromisuri alimentare. Abonează-te online pe vegasmo.ro la 07 555 44 555 sau vino pe Hirscher 7. Vegasmo, din drag de oameni. Vitamina C cu Ionuț Costin. O emisiune plină de nutrienți, esențial pentru întreaga ființă. Sunt convins că de data asta chiar e plină de nutrienți pentru întreaga ființă, esențiali, așa, că sunt mai greu de sintetizat. Mirela Turică este alături de mine, vorbim despre momentul trecerii de dincolo de prag prin prisma tradiției tibetane și nu numai. 0770 878 este numărul nostru de WhatsApp în caz că vreți să ne scrieți ceva, aveți nelămuriri, felicitările, masa și dansul, cum s-ar zice. Mirela, vorbeam înainte de pauză de bardouri și ne-am oprit. De cele 4 etape prin care fiecare suflet va trece vrând nevrând. Deci rămăsesem la acel bardour luminos în care se manifestă acele divinități. Deci dacă nu le recunoaștem, atunci vom intra în cel de-al 4-lea bardour, și anume bardoul devenirii. Toate relatările care sunt, apropo și de Chico Javier, sunt de fapt legate de acest bardo. În acest bardo, conștiința defunctului începe să își revină, el cumva își amintește și se activează toate energiile și manifestările lui din ultima existență, din această viață, și începe să caute. Deci dacă nu luăm cazurile extreme în care, să zicem, a fost
ce exemplu să iau? Un răufăcător. Un răufăcător. Deci dacă n-a fost un răufăcător sau chiar mai mult decât atât, atunci și în acest bardo există șansa ca dacă îi citim în continuare și îl îndrumăm spre rugăciune, el să caute și să ceară. De data asta divinitățile nu mai apar ele. Le vor apărea sau mâna întinsă de la înger sau de la cineva va fi doar prin cerere. Adică au fost înainte, da, noi te-am ajutat, au fost la dispoziția ta, nu ne-ai ales. Da, exact. Ești pe cont propriu acum. Exact. Deci și aici începe acea evoluție spirituală, pentru că și aceea este o evoluție o zonă astralului pe care o merită fiecare și va fi o evoluție și acolo. Și aceasta va dura, acel bază al devenirii va dura exact până în momentul reîntrupării, următoarei reîncarnări. Acum, pentru că foarte mulți dintre noi au avut și au ocazie, vor avea în continuare ocazia, să zicem fericită, nu neapărat nefericită, să fie în preajma unei ființe defuncte, am extras din această carte elementele prin care noi putem să identificăm gradul în care sufletul se află. Deci în momentul în care începe disoluția elementelor, fiecare are o manifestare specifică. Adică atunci când sufletul își face bagajele, da, și atunci pleacă, vom ști cum să intensificăm procesul de ajutorare, cum să îl îndrumăm mai mult și cum chiar să ne rugăm și noi cu mai multă intensitate pentru el. Și acum, pentru că este mult mai, să spun, de impact textul original, prefer să-i dau citire decât să spicuiesc. Te rog frumos. Deci, cum reușim să ne dăm seama că elementul pământ se dizolvă în elementul apă? Deci trupul începe să-și piardă puterea, suntem goliți, deci cumva am exprimat acest aspect la propria mea persoană ca să mă și obișnuiesc eu și poate și alții o să vede. Deci trupul începe să piardă puterea, suntem goliți de energie, nu putem să ne ridicăm, să stăm drepți sau să ținem nimic în mâini. Nu ne putem susține nici capul. Ne simțim ca și cum ne-am confruntat cu o greutate imensă, ca și când am fi striviți în pământ. Putem cere să ni se ridice pernele și păturile să fie date la o parte. Culoarea feței dispare și se instalează o paloare. Obrajii cad, este tot mai greu să ne închidem și să ne deschidem ochii. Conștiința devine tot mai agitată și delirantă, apoi intră într-o stare de somnolență. Deci acesta este indiciu, după cum spuneam, că elementul subtil al pământului se dizolvă în următorul al apei. Când elementul apă se dizolvă în elementul foc, începem să pierdem contactul fluidelor corporale. Nasul se scurge, de asemenea și saliva din gură. Poate apărea o scurgere din ochi și putem deveni incontinenți. Ne simțim ochii uscați în orbite, buzele ne sunt contractate și fără sânge, nările se strâng și ne este foarte sete. Tremurăm și avem convulsii, conștiința devine confuză, frustrată, iritată și nervoasă. Tradițional se spune că ne simțim ca și cum ne-am înneca într-un ocean sau am fi măturați de apele unui fluviu enorm. Elementul foc, deci gura se va dizolva elementul foc în elementul aer, gura și nasul se usucă complet, căldura trupului începe să se scurgă, de regulă începând de la picioare și mâini spre inimă, eventual un abur cald se ridică din creștetul capului. Nu mai putem mânca sau digera nimic. Conștiința noastră balează între claritate și confuzie. Nu ne amintim numele rudelor și nici nu-i mai putem recunoaște.
ne este tot mai greu să percepem ceva din exterior, căci auzul și văzul ne sunt confuze. Experiența interioară este descrisă ca și cum am fi mistuiți de foc sau ne-am găsit în mijlocul unui vârtej de flăcări. Apoi, când elementul foc se dizolvă, se resoarbe în elementul aer, ne este tot mai greu să respirăm, începem să gâfâim și chiar să horcăim, inspirația ne devine scurtă și grea, iar expirația se lungește, ochii ni se dau peste cap și nu mai putem face nicio mișcare. Pe măsură ce intelectul se dizolvă, conștiința devine confuză, inconștientă de lumea exterioară. Ultima senzație de contact cu planul fizic dispare. Începem să avem viziuni și halucinații. Dacă în timpul vieții am fost buni, compasivi, altruiști, vom avea viziuni beatifice, ne vom întâlni cu ființele care au părăsit planul fizic, asta am mai citit-o. Dacă viața a fost din contră caracterizată de multă negativitate, atunci vor apărea entități teribile și chiar poate defunctul să țipe, să înceapă să țipe prin viziunile care le are. Muribundul trăiește ca experiență interioară ceva asemănător cu un mare vânt ce mătură tot, inclusiv pe el, într-un vârtej care consumă tot. Apoi, elementul apă se dizolvă în eter, inspirația devine tot mai superficială, iar expirația mai lungă. În acest moment, sângele se adună și pătrunde în canalul vieții din centrul inimii. Una după alta se adună 3 picături de sânge, cauzând 3 expirații lungi, ultimele după care respirația încetează. Rămâne o ușoară căldură în inimă. Toate semnele vitale dispar și acesta este momentul când, într-un raport clinic modern, suntem declarați decedați. Dar, atenție, tibetanii spun, și se confirmă acest lucru, că această încetare a respirației nu este ultima. Mai există o respirație interioară, mai există un proces prin care atunci sufletul decide. Și această inspirație exterioară, ei spun că durează cât timp ai servi o masă. Ei o aproximează la 20 de minute. Acest interval de timp este foarte important, foarte, foarte important, repet, pentru ca deja cadavrul, să-i spun, să nu fie atins. Putem, de exemplu, dacă știm și avem această informație, să nu ne grăbim să anunțăm pompele funebre sau ceea ce se uzitează acum și să începem să ne rugăm foarte mult împreună cu acel suflet. De ce? Pentru că în această respirație interioară, cum o numesc ei, dacă, de exemplu, tragem cearceaful sau atingem în orice zonă a trupului, conștiința defunctului se va îndrepta exact spre zona în care a fost atinsă și va avea tendință și chiar va ieși prin orificiu arondat acelei zone. Ceea ce este de dorit și ceea ce ni se transmite tradițional că este bine, este faptul că noi trebuie să părăsim acest trup prin creștetul capului. Și atunci, eventual, putem să atingem foarte ușor creștetul capului respectivului defunct și să îl îndrumăm spre recunoștința faptului că părăsește un trup care i-a servit. Care a fost o gazdă temporară. Da, care a fost și a servit în evoluția lui spirituală să îl părăsească și să plece liniștit și împăcat. Acest aspect se poate încă petrece la noi, indiferent cum ar fi. Cele 20 de minute sau jumătate de oră se poate. Ei în Tibet 3 zile jumătate nu ating cadavrul, pentru că în acele 3 zile jumătate sufletul parcurge acele barduri de care am spus, deci bardoul agoniei, bardoul luminos,
Deci în aceste 3 zile jumătate și atunci este cu toată forța, concentrarea, sufletul este ajutat. Deci dacă noi nu avem această posibilitate, acele 20 de minute se putem să le alocăm ca să ajutăm sufletul. Și cum se poate face acest lucru? Ei ne îndrumă să realizăm transferul conștiinței, pova, cu acel suflet în acest moment. Și acest lucru este o formă simplificată prin care, de exemplu, chemăm pentru acel suflet prezența, iau exemplu lui Isus, că eu îl iubesc foarte mult, și îi chemăm prezența în fața noastră, dar în același timp îl strigăm pe nume și pe defunct și îl invităm să realizeze împreună cu noi ceea ce noi realizăm. Deci facem pentru el, dar și trebuie să coopereze și acel suflet. Și atunci îl chemăm pe Isus, îl invităm să-l fie vizualizat în inimă sau chiar în fața noastră. Apoi, din acea reprezentare iconografică cu care toți suntem obișnuiți, urmărim să trecem la o etapă superioară și să vizualizăm o formă de lumină alb strălucitoare condensată, că el de fapt așa se manifestă, nu în... Tu zici, iartă, te întrerup, de acea reprezentare iconografică cu care suntem obișnuiți, adică reprezentarea lui Isus, din inima căruia pleacă mai multe raze de lumină. Da. La aceea te referi. Și la aceea. Sau dacă chiar atunci nu ne vine în minte să spunem asta, important e să-l invităm și să vizualizăm că din inima lui se îndreaptă spre inima defunctului o rază mai multe de compasiune, iubire, să cerem iertare pentru tot ce a săvârșit respectivul și el la rândul lui, sigur atunci, dacă este conștient, își va cere și el la rândul lui iertare, deci se va face asta împreună și apoi cerând susținere pentru etapele care vor urma, să-l invităm să invităm sufletul să se contopească cu acea lumină, cu acea rază care îi pătrunde inima și apoi întregul trup, acum astral să zicem, trupul nu mai este fizic, și el apoi să se ducă și să se unească și să se dizolve în ființa de lumină a lui Isus și să se înalțe. Deci această metodă este foarte, să zicem, la îndemână, dacă știm de ea și chiar putem și noi să o exersăm de acum. Dacă ne amintim și cumva trecem peste șocul ăla pe care îl avem în momentul în care celălalt pleacă. Da, exact. Dar asta se presupune că noi avem deja un antrenament și putem face acest lucru. Deci, adică în momentul respectiv nu sărim imediat să ne punem pe jelit, pe viața mea și lucruri de genul ăsta. Bine, dar noi nu ne mai adresăm acele categorii de oameni, că s-a înțeles că acest aspect este un mare de serviciu pentru sufletul respectiv. Chiar am punctat că trebuie să îl îndrumăm. Uite, hai să facem o foarte mică paranteză ca să înțeleagă oamenii de ce sunt lucrurile astea spuse. Pentru că pe mine, de exemplu, și eu prima dată când am citit Bardo Todol, am rămas uimit, aș spune uimit spre șocat, pozitiv, de faptul că sunt descrise cu o acuratețe și un detaliu uluitor. Bine, este și o învățătură ezoterică acolo, e încodată să zic așa, dar sunt descrise toate elementele extraordinar de concret, fiecare pas pe care îl face respectiva persoană, că prin ce trece, ce apare, ce vede, ce simte, etc. în ziua următoare, fiecare zi după ce părăsește planul fizic. Și tu în timpul emisiunii spuneai de acea amplificare de 7 ori a percepțiilor ființei defuncte. Și ca să fie ușor de înțeles pentru oameni de ce e multiplicarea asta cu 7, adică în felul în care simți atunci când atingi cu corpul fizic, când ești în planul fizic, pur și simplu, atingerea pe care tu o simți prin intermediul degetelor, atingerea pe care o ai în planul subtil este mulțită cu 7.
pentru simplu fapt că acel, să spunem, trup pe care l-ai acolo nu este atât de grosier ca trupul fizic. Adică atunci când vii în trup fizic, e ca și cum trupul acela îi trage o pungă de nylon peste el. Acum, bineînțeles, zic eu așa, o chestie foarte, foarte plastică. De aceea, prin faptul că nu mai au condiționarea unui trup foarte grosier, percepțiile se amplifică. Da, exact, se amplifică și prin această prezentare care am făcut-o, am dorit să o punctez și să o subliniez privind disoluția elementelor, vreau să vă spun că este întocmai. Eu am asistat multe ființe și am urmărit să le ajut atât cât am putut după puterile mele și să știți că sunt întocmai. Și am observat asta la părinții mei. Ne putem da seama, la fiecare, bineînțeles, durata diferă. Dar nu este imediat. Pentru unii pot surveni una în alta dacă ei nu se agață de lumea aceasta. Într-adevăr, disoluția se produce mai rapid, dar dacă le e frică și nu sunt învățați și ghidați, atunci poate intervalul să se extindă. Dar toată această prezentare a fost pentru a intui faptul că în momentul așa zisei morți, prin această disoluție, noi ne întoarcem de fapt la origini. Deci este așa cum spuneam că prin procesul meditativ, noi în momentul în care aprofundăm procesul unei meditații, deci facem acum, revin, o meditație și prin aprofundarea meditației noi reușim să ieșim din concepte, din șabloane și în mod gradual în acel moment se dezvăluie această lumină de care ei spuneau, lumina primordială, deci de fapt esența noastră, exact așa se petrece. Și atunci tibetanii vor să ne ajute să înțelegem că de fapt această trecere este foarte dificilă să fie făcută dacă nu ești ghidat. Acesta este rolul unei cunoașteri și a unei ființe care într-adevăr dorește să-și ajute prietenul, ființa care vrea să plece și nu știe cum. Deci acum, aflând, de exemplu, în linii mari despre ce e vorba, fiind curios și mai citind în acest domeniu, vor putea altfel, cu totul altfel aborda o astfel de situație care înainte părea așa science fiction sau neputință și atât. Mă gândesc că este chiar și, dacă vreau, o paralelă cu de aici din planul fizic, e ca și cum brusc ai participat la o probă efectiv, adică nu spectator, ci ca și participant la o probă din cadrul Olimpiadei. Tu, cetățean al asfaltului și al canapelei de acasă, pe care brusc ajungi la Olimpiadă pentru că acolo e vorba de un alt nivel, să spun așa. Și normal, dacă nu te-ai pregătit, dacă nu ai un antrenor care să-ți spună, Ioane, uite, ia poziția asta, respira așa, dozează-ți așa energiile, etc., ia-o pe acolo, ia-o pe acolo, etc., și e un moment de genul scapă cine poate. Adică ai evenimentul respectiv, nu te-ai pregătit pentru el și ești, Doamne, gata, oleu, ce fac acum? Da, exact. Și prin antrenament, că tot am vorbit și punctez acest aspect, antrenamentul trebuie să înceapă prin a ne deprinde cu arta meditației și a merge tot mai profund în interiorul conștiinței noastre. Aceste deprinderi ne vor ajuta și apoi, de exemplu, dacă ne punem problema, hai măcar să fiu atent cum reușesc să mă trezesc în timpul somnului. O să punctez acum, chiar poate când ne apropiem de final. Avem vreo 18 minute. Da. Această legătură care există între aceste stadii, nivele de conștiință și cum le putem asocia cu stările de bardo. Sigur. E acea întrebare care mi-ai spus tu, să o țin minte și să ți-o adresez acum. Da. Până atunci, uite, aș face o foarte mică paranteză cu o povestioară tibetană foarte scurtă. Știi că o povestioară în care discipolul se duce la maestru și le întreabă pe maestru, maestre, cât timp trebuie să meditez înaintea morții?
pentru a mă pregăti pentru momentul ăsta. Și el îi spune, păi îți sunt de ajuns doar 3 minute înainte să mori. 3 minute înainte să mori este perfect, meditezi 3 minute înaintea morții și în regulă. La care, bineînțeles că discipolul întreabă, păi și de unde știu când va fi momentul ăsta? Păi tu mai de-aia începe de acum. Da, exact. Deci înțelepciunea tradițională și tibetană, dar și românească, că nu trebuie Absolut. să... Toate înțelepciunile au Absolut. același numitor Noi am comun. mers către partea tibetană pentru că ea s-a dus foarte în detaliu și a analizat și a descris foarte în detaliu. Adică este cumva tradiția care descrie cel mai precis exact din ce puțin câte știu eu până acum. Și după cum spuneam, nu sunt aspecte inventate, pentru că dacă ei se pregătesc din timpul vieții și acele momente sunt chiar momente de bucurie, foarte mulți lamași tibetani, înainte de a ajunge la această respirație interioară de care am pomenit, ei descriau și cei care, exact toate fazele care se petrec. Bine, ei la un alt nivel nu mai treceau prin această disoluție în care să fie, să zicem, un chin. Dar ei știau acest lucru și atunci învățăceii scriau și de aici au puse cap la cap, au văzut că 1, 2, 5 spun aceleași lucruri și au dat seama că e o regulă. Este o... Da. Și așa s-au născut foarte multe cărți de spiritualitate și care vorbesc despre acest lucru, atât tibetan cât și din alte tradiții, că nu numai tradiția tibetană. Păi și de studiile respective cu NDE, adică Near Death Experience, experiențe în pragul morții, la fel. Cumva au tras o concluzie în urma atâtor mii de studii făcute, sunt enorm de multe făcute, că există anumite elemente care sunt comune. Un tunel de lumină, o trecere a imaginilor din tipul vieții prin fața ochilor, cum s-ar zice, etc. Nu pot să le descriu pe toate aici. Toate sunt disponibile online, trebuie doar să vrei acea perspectivă extinsă și de acolo din experiențe, dacă tot ai amintit, ceea ce este esențial este faptul că sufletul trăiește absolut tot ce a înfăptuit asupra celorlalți. Și aici și acel aspect este dus cumva, extrapolat la o intensitate mai mare. Acum nu știu dacă tot de 7 ori, dar în orice caz la o altă intensitate, că prin empatie el poate să, în acel moment, să simtă tot răul și tot ce a făcut altor... Și-au simțit celelalte ființe. Da, și-au simțit când el s-a manifestat într-un anumit fel. Și acum îmi vine să dau un exemplu despre care am și vorbit, referitor la vânători sau la, tu ziceai, de pescar, dar în primul rând cei care ucid sau măcelari, cei care ucid și au chiar așa o satisfacție în acel act de a lua viața unui suflet până la urmă. Ființe. Da. Exact. Și atunci, în acel moment, gândiți-vă că acele strigăte se amplifică. Eu am avut ocazia în farmacie să vină cineva și după aia am dedus că era vânător care era foarte bolnav și spunea că are în ultimul timp coșmar după coșmar cu animale care vin și îl urmăresc și îl ucid. Deci el de fapt se pregătea într-un fel de acel moment și avea aceste conștientizări. L-am ajutat să înțeleagă. Inițial nu a crezut și pe urmă probabil s-o fi produs o mutație în conștiința lui. Dar dacă nu conștientizăm și nu simțim tot ce am făcut mai puțin benefic în această viață, atunci ni se etalează. Aceasta referitor la ce ai spus. Asta e partea roză a emisiunii. Da, asta chiar e partea Dar știi că spuneai de lucrurile astea care sunt imuabile. Adică e o lege care intră în acțiune, e o procedură nenegociabilă care în momentul în care s-a declanșat trebuie să te începe. supui. Mă gândesc, vezi, întotdeauna am crezut că transformarea societății astea în care trăim are loc cu adevărat în momentul în care mergem pe educație. În momentul în care începem să educăm oamenii de la vârste din ce în ce mai fragede, cu lucruri din ce în ce mai autentice, uite, cu nutrienți pentru conștiință.
știi, în care oamenii să înțeleagă mecanismul lumii astea în care au intrat și după aceea și în ce se petrece după ce pleacă de aici. De ceea ce ai descris tu anterior, gândește cum ar fi, nu știu, un politician să fie conștient de deciziile pe care le ia. Oamenii care fac tot felul de nefăcute, de compromisuri, hai că astea sunt deja dulcege față de alte lucruri, dar omul să fie din ce în ce mai conștient în primul rând de faptele, de natura faptelor proprii. Am lăsat un pic punctul ăsta așa de suspensie din emisiune. O să ne întoarcem la ce ne spuneai tu anterior cu stările de vis. Da, deci pentru că această paralelă, deci am preferat să punctez acest aspect pentru că este o strânsă legătură între gradele de subtilitate ale conștiinței și stările de bardo. Și atunci, dacă începem să ne antrenăm de subtilitate, adică de elevare. Cât de elevată este conștiința ființei umane respective. Și tibetanii ne spun următorul, că starea de culcare, cum ar veni, deci trecerea dintre starea de veche și starea de somn, ea este asociată cu al doilea bardo, bardul agoniei. Pentru că în acel moment noi, să zicem, toate energiile acestea mai puțin plăcute pe care le manifestăm sau chiar durerile, pentru că știm că prin somn ne regenerăm și atunci ele cumva nu se mai manifestă la nivelul fugim trupului. de ceea ce trăim sau ca emoții sau durere în somn. Ele atunci se resorb undeva și avem șansa de a trece să ne recunoaștem acea natura noastră interioară. Și atunci se manifestă la fel, lumina clară. Deci în momentul în care, dar aici foarte și cei care sunt maestri în acest domeniu sau care au exersat, e foarte greu să recunoască, dar există acel prag, acea șansă. Apoi, în momentul în care există trecerea asta dintre starea de somn și starea de vis, în care este cum se va mai accesibilă, din nou este un moment în care avem această șansă să mergem spre lumină, să ni se revelează această lumină și să o recunoaștem. Că asta e tot, ea există. Ea este, cum mai spui tu, este o lege imuabilă, nu avem ce să facem, dar important e ca noi să facem toate demersurile în această viață și apoi să avem o karmă bună, să existe cineva lângă noi, să ne ajute, să ne susțină pe perioadele respective care să le putem fructifica. Deci acest moment, starea aceasta de visatul este asociat cu bardoul devenirii, iar perioada dintre cele două este asociat cu bardoul dharmei. Deci, cum spuneam, și ca și concluzie ar fi exact acest aspect, că devenind prin această emisiune se produce în noi o trezire, sperăm. Oamenii or să își pună niște întrebări esențiale, vor medita asupra impermanenței vieții și inevitabilității morții. Celebrul memento mori. Da, reflecta un pic asupra stadiului în care ne aflăm fiecare, că nu ne aflăm cine știe unde, ne aflăm într-un stadiu perfectibil. Asta e pinpoint-ul de pe harta vieții, de fapt de pe harta evoluției proprii cu You Are Here. Da. Adică, cum sunt? În ce fel sunt? Unde? Da, pentru că dacă chiar nu ne interesează, această ignoranță ne costă. Ne costă rămas în iluzie și atunci sunt multe ființe care, cum spuneam, rămân agățate, dar mai rău ele pot să devină fantome. Acum i-am rezolvat pe toți cu somnul. Nu, deci dacă am citit foarte multe și sunt chiar filme în această direcție în care un suflet, să spunem, a fost împușcat sau i s-a făcut o nedreptate și consideră că nedreptatea aceea a fost de netrecut, atunci el rămâne în același loc
de ani. Și rămân, exact cum am văzut filme cu, cum se cheamă, vile sau castele bântuite, acolo vin anumiți oameni, detectori că au acum tehnologii prin care pot comunica cu sufletul. Sufletul îi spune, am fost otrăvit, am fost împușcat. Dar el a rămas acolo din cauza acestui aspect, că a fost prea legat adică de acest trup. Nedreptatea care i s-a petrecut este atât de puternic resimțită de el, încât nu poate să treacă peste ea și îl ține agățat de acel loc și în acel moment. Și n-a iertat, bineînțeles. Și nu are viziunea aceea de ansamblu. Aici cumva cred că ai pus punctul pe un panaceu universal, care este iertarea. Da, exact. Adică ar fi minunat să urmărim, să facem exercițiul ăsta al iertării și să-i găsim iertării un culcuș în ființa noastră. Să începem să îi iertăm pe ceilalți, să începem să ne iertăm pe noi, că sunt, atunci când ierți pe cineva, deși actul iertării, întotdeauna am spus că este un act ilogic, logic e ăla, cu legea talionului, știi, mi-a făcut asta, îi fac și eu la fel. Iertarea e ilogică, într-un fel, dar iertarea este momentul ăla în care se desfac vagoanele, știi, în gară. Când unul se detașează de celălalt și fiecare se duce în treaba lui. Da, dar legea talionului a fost, să zicem, suspendată prin sacrificiul lui Iisus, rugăciunea Tatăl nostru. Și noi, ca și creștini, bănuiesc că fiecare știe. Să ne ierte nouă greșelile, cum și noi le iertăm pe ale lor. Da, pentru că dacă avem această viziune de care am vorbit a vieților, de-a lungul vieților, noi avem anumite momente în care ne întâlnim karmic să îndeplinim ceva, să ducem la bun sfârșit ceva care nu a fost rezolvat altădată. Și dacă noi ne gândim că cel care acum ne-a făcut un mare rău a fost de fapt momentul oportun prin care Dumnezeu a creat conjunctura karmică ca aceste două suflete să-și rezolve problema de cine știe câte existențe, este cu toată o altă viziune. Sau mi-am aminte din filmul din No Solar al lui Chico Xavier, cum sunt suflete care sunt prietene acolo în lumea respectivă, se duc către încarnare și spun, uite, eu o să fiu, cum ziceai tu, unul care o să vină să-ți facă nu știu ce, special ca să te învăți să devii compasiv, de exemplu, sau să înveți iertarea. Da, exact. Dar iertarea, am și spus, sufletul este imperios necesar ca sufletul să treacă în altă dimensiune iertând și chiar să-l îndrumăm în această direcție. Dacă n-am reușit să o facem în această perioadă de 49 de zile, mai ales spre sfârșit, când spuneam în bardul devenirii, când sufletul redevine conștient, și atunci poate să aibă acea viziune și să poată comunica cu noi, dar noi nu avem încă nivelul să-l înțelegem, atunci să o facem. Este foarte important. Dacă a plecat un suflet așa supărat sau noi nu ne-am cerut iertare față de el pentru că și știm sigur că i-am greșit și i-am provocat indiferent ce gen de rău, este important să ne cerem iertare și atunci se produce acea desprindere, acea ruptură în care fiecare își va vedea de evoluția lui spirituală, altfel ne vom reîntâlni, vom suferi din nou unul față de altul până când ne vom învăța lecțiile. Rezolvăm ceea ce ne-a rămas de rezolvat. Și ca să închei cu ce spuneai mai devreme cu somnul și cu adormirea, partea de vis, după aceea partea fără vis și așa, a intrat cumva în partea asta pentru că din punct de vedere al tradiției tibetane, tibetanii spun că o paralelă între modul adică de cât de conștienți vom fi real în perioada de bardouri, adică după părăsirea planului fizic, este același cu cât de conștienți suntem în perioada de somn. Exact. Adică e mult mai ușor să obiectivăm gradul nostru de conștiință din timpul somnului și asta ne va arăta gradul de conștiință atunci când și chiar sărim. Mai profund, tot tibetanii spun așa, că dacă noi nu am meditat în momentul în care apare bardul luminos, când apar aceste entități benefice,
Nu se mai pune problema că, cum citim, că durează o zi, care evident, fac o paranteză, o zi nu acolo, nu are nimic de a face cu 24 de ore, este o altă dimensiune spațiotemporală și atunci ei spun că acele zile sunt exact durata în care noi reușim să medităm. Cât reușim noi să fim între două gânduri, între două emoții. Deci dacă nu avem antrenament și ne prinde total descoperit, vă dați seama că nu mai trebuie să așteptăm nu știu câte zile. 49 de zile, Da. că 49 de zile trec Da, așa s-au exact, dus. Da. Și în snap-ul ăsta, în pocnirea de degete pe care am făcut-o, este exact timpul pe care îl ai la dispoziție ca să recunoști niște aspecte cu care nu te familiarizați, pentru care nu te-ai antrenat, ele îți apar, vor să te ajute, nu le alegi. Asta e. Exact. Îi lăsăm cu o concluzie pe ascultătorii noștri. Nu avem niciun mesaj. Cei care au, nu m-am mai uitat la ele. Da, am înțeles. Păi, concluzia ar fi să se producă în noi o trezire și să reușim să ne pregătim, chiar să ne punem problema și să acționăm în această direcție, că impermanența vieții și inevitabilitatea morții ne poate surprinde oricând și să nu ne găsească nepregătiți. Cel mai ușor lucru este practicând meditația, introspecția lăuntrică, rezolvând toate umbrele caracterului nostru, pornind de la gânduri, emoții, stare de sănătate, orice intră aici, deci cumva să urmărim să aducem acest dar al care ni l-a făcut Dumnezeu, trupul, într-o stare cât mai spre perfecțiune, regenerantă, ca să reușim în acele momente să îl recunoaștem, să ne recunoaștem pe noi înșine până la urmă. Eu trebuie să Ce scria pe că frontispiciul din Delphi, nu? cu cunoaște-te pe tine însuți și, da, exact. Și vei cunoaște întreg universul cu toate manifestările sale. Da. Pe scurt, trebuie să devenim conștienți de faptul că atunci când sufletul pleacă din lumea asta și își face bagajele de plecare, împachetarea aia de bagaje, să zic așa, el împachetează absolut tot ceea ce îi aparține, adică energiile pe care, prin intermediul cărora a manifestat diverse lucruri în planul fizic, umbrele, plusurile și minusurile pe care le-a avut personalitate, caracter, toate celelalte grade de elevare spirituală, datorii, nedatorii, el adună tot ceea ce a aparținut, că dacă sunt ale lui, sunt ale lui, le-a pus la pachet și a plecat. Exact. Adică nu e că ai scăpat, gata. Nu ai scăpat. De aceea este foarte important și iau această idee care o fac tibetanii, să ne rugăm pentru o părăsire a planului fizic fără frică și să recunoaștem această lumină esențială, natura noastră esențială și să avem parte de o reîncarnare într-un trup ca să ajutăm pe alte ființe umane și să evolueze și ele la rândul lor. Și atunci e cu totul altă perspectivă. De exemplu, și când ai o boală și te rogi Dumnezeu, Doamnă, vindecă-mă, ca prin exemplul meu personal să ajut și alte ființe care suferă de această boală și să le dau această speranță și dovadă clară, care se poate dovedi chiar medical prin acte, că eu am reușit, atunci va fi într-adevăr un ajutor real pentru orice suflet și vei fi ajutat cu totul diferit. Mirela, îți mulțumesc foarte mult pentru prezența ta la Vitamina C de astăzi. Am spus că e o ediție specială, am fost modest. La final este întrebarea pe care o pun fiecărui invitat. Cum intră lumea în contact cu tine? Păi dacă cineva manifestă această intenție, poți să le dai contactul meu. Direct. Da. Tu, nu, din fericire, spune, nu ești prezentă pe social media. Da, prefer un om să care fiu are o viață cât mai normală. Da, prefer să nu fiu cât se poate. Îți mulțumesc foarte mult și
Am să mai permit să te mai scot din cotidian aici la radio, să mai împărtășești din gândurile și din toate lucrurile învățate și înțelese. Mulțumesc frumos, cu drag. Și eu îți mulțumesc. Sunt Ionuț Costin, ne reauzim la o nouă ediție de Vitamina C. Până atunci, toate bune să se adune și iubiți până deveniți iubire. Lucrurile bune nu se încheie aici. Le găsești și la restaurantul vegan Vegasmo Brașov și pe holistica.ro.